să ținem de asta sus aici. Nu mă dați drumul. Ține unul așa. Cine de-aia de sus acolo? O stică tare de tot trebuie să ții de ăla. Să veniți mai aici, așa. Mai așa. Hai, dă drumul. Gata, mă? Nu, dă-te mai așa. Nu e bine, că tu stai exact în calea filmării, cum ar fi. Hai. Hai mă, dă drumul la ăla. Dai de ăla, așa. Apasat, nu, dai drumul rece, vezi? Dar vezi că... Nu! Apas? Nu! Ia, dă-te așa. Trebuie să-i dau așa, nu? Așa. Dar vezi să-mi te rodează peste mână. Hai, las că trec eu o parte, da, să zic, dar aia, că o parte de rău de cumpără aia, afară. Aruncă, nu mă știu. Tot în orul ăla, arunci. Hai, să rog, Costică. Mai sunt mai unul aici. Aruncă-i acolo, aruncă-i mai înalt. E mai înalt, dar să-l spargă în ei, bă, și de-aia. O, m-a aruncat că ăla a murit. Păi era de acolo mort. Hai, că îți revine. Mai revine din ei. O murit tot. Intră mai înapă. Așa. Dă-i drumul, băi, ia uite, du-te în spate, du-te în spate. Lasă-i pe aia. Mamă, dar mai sunt o grămadă aici. Lasă-i, tată, vine ei pe ăștia, lasă-i pe aia, lasă-i că-i dai pe unul pe aia. Stai așa. Tot e în apă aia. Hai, mă. Veni toți? Păi haide, ori ține asta, ori aruncă. Hai, mai aruncam așa, atunci mai ușor. Gata? Nu mi-a plăcut. Ce? Deversarea de acum. Trebuia mai în apă, dar dacă... Să le facă ăsta aici, uite, marginea asta, când vine cu excavatorul, o groapă, mai așa. Mai largă. Să dăm pe așa. Bine, sunt reci peștii, nu, au stat bine. Da? Au stat bine, sunt reci. Nu, se transportă foarte bine cu oxigen, să știi. Da, mă, dar trebuie să iasă mai apă, să e bine înapoi. Chiar sunt frumuși. Da, sunt super. Ia uite-l fane și pe ăsta ce al unde s-a băgat. Uite la ce-l vezi? Pama aia neagră? Nu, uite-l mai încă, mai încă. Mai vreau și ce aici. E? Mai stă? Hai că e bine, că-ți vioi. Bine, nu spate așa ca să-i prinzi pe unul. Da? Ha?
știi ce rău e când trage? Că am luat și unul. Da. Da. Îl aruncă sus imediat bambina. Da, o dă la băț direct. Și o ține acolo la băț lipit. Da. Și mănâncă, e din ăla mâncăcios care... Și cât are ăsta de unde aduc eu pește? Cred că are 200 de tone de pește. Cred că de-aia își permite și să-l dea așa ieftin. Oricum e pește frumos. Și dacă vezi ce caras frumos... Dacă vezi ce caras frumos să aduc săptămâna viitoare, mai mare de palmă. Da. Da? A zis bulgarul că nu-i bine, domne. Nu știu ce cauză, dar nu-l înțeleg. Vezi că mai e omul pe acolo. Acum o să pleci. O, da, aia chiar sunt mari. Unii chiar sunt mari și frumoși. Sunt și la 3 kg, 3 kg mari. Da, cam așa. Dar vezi, degeaba ziceai că... Merge. Dar oricum mai selecte să ne aici. Nu mai e de ala. Așa mic? De unde dracu așa mic? Asta că e bine că am mai luat și câte unul din ăsta mai mare așa. Ăla când dă sigur face urât. Răsuce și de tu, bă. Ia uite-l pe ăsta. Ia uite. Ia, Stefane. Are 2 kg ăsta? Are, cred că vreo 3. Nu costă rău. 2 kg. 2 kg are? Da. Ce ai, mă, ce să-l scoți pe ăla? Trebuie să fii un pic mai șmecher să-l scoți pe ăla. Cred că a murit unul, văd. Unul era mort aici. Era mort de acolo? Da. S-a păstrat bine la... Dacă zic că și cât am stat, cred că am stat 2 ore la trecerea la pod peste Dunăre. Unde? Lucrează ea la podul peste Dunăre cu bulgarii. Și te Și vreo 2 ore am stat acolo. Care oxigen? Păi erau reci. Erau... Deja vine și fugea, știi? Da. De ușoară,